dânsului și atitudinii în special. El a spus că e profesor, că a făcut facultatea în America. Când i-am cerut diplome, a zis că le-a pierdut. De la Poli a fost dat afară tot pentru faptul că el, când se enervează, se autostimulează și ajunge la un prag de zici că de dovadă de nebunie. Îmi pare foarte rău că trebuie să o spun, dar asta e atitudinea și cei prezenți poate să o confirme. Deci se autostimulează și începe de te uiți la el că o ia razna. Am zis că a avut și reacții violente. Da. Da. Deci a vrut să dea în dânsul, a vrut să dea în domnul Lotoroșanu. A vrut să... Da. Să ies afară să ne arată el mie. A vrut pe 3 februarie, când a fost ședința la Frumoșica, a vrut să-l bată pe domnul Burtea, Raul Burtea de la Arad, șeful de zonă, pentru simplu fapt că nu se înțelegeau în idei. Ăla spunea una, el spunea alta și el e foarte violent, așa, nu acceptă să-l contrazici. Eu am încercat să lucrez totuși cu el, să-l trec pe o linie cât de cât liniștită, să nu-l bag în aceste activități intense, ca el face greșeli și mă pot trezi cu el într-o chestie din asta, la o conferință de presă ne putem trezi cu el aici, să știți. Dar cine l-a adus în partid? Nu știu cine l-a adus, eu l-am preluat. Ce funcție ocupa el în partid? Era printre fondatori, dar n-avea nicio funcție în partid. Deci ei n-au avut nici birou, n-au avut nimic. Erau fondatori toți, erau la o masă toți așa, toți erau fondatori. Vicepreședinte. Când l-am întrebat, dar cu ce răspuns dumneata ca vicepreședinte? Păi nu știu. Atunci, de ce te-a pus? Așa m-a pus că sunt membru fondator. Deci vă spun, era o debandadă și nu știa stânga ce face dreapta. La ședințe n-avea o ordine de zi, n-avea nimic, structuri în teritoriu, nimic, n-avea nimic. Avea puse adeziunile într-o pungă. Într-o pungă le avea. Și mie, când mi l-a predat, mi-a predat 286 de adeziuni pe semnătură. Am făcut proces verbal, că n-am discuții cu ele. Plus că la domnul Lotoroșanu am promutat 4 milioane, nu i-a dat nici azi banii. A zis că i-a considerat cotizat. Donați. Așa. Și a mai fost la cineva care am promutat. Mai fost la, nu mai știu la cine. Și domnul Zanea a înființat un alt partid al poporului? Sau? Nu poate să înființeze că partidul, deci în teritoriu... De ce e el așa de important? Nu este important, dar cum să vă spun eu, presa i-a dat importanță. Au scris ziarele despre el, adică despre el. Ce a spus el, ziarele a luat de bună și ne-a făcut pe noi albi de porci. Deci eu, de când sunt în acest partid, n-am ridicat odată vocea la nimeni. La nimeni. Deci am vorbit pe tonul care vorbesc cu dumneavoastră permanent. Indiferent că a încercat cineva să mă enerveze sau nu mi-a plăcut ceva, i-am spus pe același ton. Și oamenii de aici vă pot confirma. Deci eu niciodată n-am jignit pe nimeni, n-am ridicat tonul, dar mai ales să înjur. Nu sunt în caracter. Câți membri are Partidul Poporului? Peste 3.000. La noi. Peste 3.000. Vă convine? Am înțeles că sediul e proprietate privată. Da, deocamdată, până știți foarte bine legea, că în momentul în care te acreditează, primăria este obligată să-ți dea un sediu. Cum o fi, la amenajând, nu e nicio problemă. Eu am discutat deja cu domnul primar și a spus, domnul Gabriel, nu e nicio problemă. Când vă validează, când iese partid, veniți cu hotărârea judecătorească și eu vă pun la dispoziție un sediu, vi-l amenajează, îl faceți, deci nu e o problemă. Dar trebuia, nu putem să ne întâlnim la un restaurant, vă dați seama. Nu poți să ții ședințele astea la un restaurant, este aberant. Deci v-au promis primarul un sediu și a spus că și are un sediu, numai să fiți în legalitate. Exact. Ne-a spus că ne ajută fără nicio problemă. Pentru ce funcție veți candida dumneavoastră? Doamne, eu vă spun sincer că nu știu dacă voi candida. Cum președinte? Da. Deci am mai multe motive. În primul rând, eu n-am venit în partidul ăsta să candidez. Eu vreau să ajut partidul ăsta să înființeze și să aduc oameni care pot să reprezinte partidul în județ foarte bine. Deci eu, dacă rămân președinte la partid, nu mă interesează altceva. Ce tip de candidat votați la Primăria Timișoara și la Consiliul Județean? Onești și corecți. Oameni care, când spun ceva, să respecte ce spun. Nu spun acum ceva, cum spune Băsescu, și că mă spun, n-am spus așa, dar știți, m-ați interpretat voi greșit. Nu, domnule. Când spui ceva și promiți ceva, faci. Dacă nu poți, spui, domnule, să văd dacă pot, mai vedem. Deci nu e bine să spui că faci și să nu faci. Nu e bine, mai ales în politică.
Cei care au mai fost implicați politic pot să fie candidați la Partidul Popular. Implicați politic, dar nu senator, deputat sau consilier. Ăștia nu. Cum vă veți descurca cu banii, ținând cont că partidul nu sprijină candidatul și știm că acum e un proiect de lege, sunt ceva, echivalentul a 40 de salarii sau... Cum își permite? Deci, haideți să vă spun. Deci, am înființat clubul oameni de afaceri, în care nu vor intra afaceriști sau oameni de afaceri care au avut probleme, contracte cu stat, sub nicio formă. Deci eu întâi analizez, văd, până nu văd cine e persoana și nu mi-am informații, nu intră în partid. Și mai ales în acest club. Acest club, da, își alege președintele, la noi și la alături. Președintele, deci clubul este independent de partid, nu are treabă cu partidul. Deci are președintele, ia hotărâri împreună cu Consiliul de Conducere. Eu doar îi spun, avem nevoie de sprijin pentru următoarea activitate. Și îi hotărâm. Asta e. Vom vedea OTV-ul la conferințele dumneavoastră de presă? OTV-ul? Aici, în Timișoara, da. Deci ne veți vedea pe noi la București, mai repede. Dar ne veți vedea și OTV-ul. Eu am încercat să înființez OTV-ul în Banat. Ni s-a spus de la București că există o hotărâre de guvern care nu mai aprobă înființarea altor televiziuni. Deci noi am avut clădire nou-nouță, parter, 2 etaje și mansardă, pentru acest post. Am fost la București, am vorbit cu Dan direct. Am vorbit cu cea care se ocupă de afacerile lui și doamna respectivă mi-a spus clar, domnul Caprea, oricând, dacă se schimbă legea, oricând, nicio problemă. Dar deocamdată nu se poate înființa niciun post nou de televiziune conform hotărârii guvernului. Am vrut să fac. Să știți, pentru că eu sunt conștient că dacă eu înființam acest post, câștigam alegerile sigur în Banat. Pentru că grila de program o făceam eu și o făceam serioasă, deci nu vreau să spun că OTV are grilă neserioasă. Nu, dar evitam anumite emisiuni, cum să vă zic eu, din acestea care mulți nu sunt de acord cu el. Aveți una să ne spuneți, Ce? o emisiune care nu vă place. Nu, mie nu, eu mă uit la toate. Dar care nu vă place bine când vă uitați la Eu mă uit la toate. Dar nu la OTV, strict. Da, la toate mă uit, să știți, la toate. E cu vreun specific, vreuna? Nu. Deci, Referiți la OTV sau la Cum să vă spun eu? Deci, vă dau un singur exemplu. Aceste seriale cu Elodia. Elodia, deci trebuia lăsată la o parte și... Dar sunt emisiuni foarte tari, care alte televiziuni nu le au. Sunt emisiuni foarte tari. Ați văzut cu Ciocoi ce se dezvăluie și o să avem și noi 2 ziariști care vor veni și vor face cercetări aici. Avem și noi Ciocoii noștri în Banat, știți foarte bine. Și vor face cercetări și le dăm noi unde să facă cercetări. Nicio problemă. Avem informații. Când ați vrut să înființați OTV-ul în Banat? Acum o lună jumătate. Acum o lună jumătate am vorbit, am fost la București, am vorbit și m-am desumflat în momentul în care mi-a spus că nu se mai face. Ce să fac? Asta e. Sunt anumite... Contam foarte mult pe el. Eram conștient că dacă îl înființam, era mult mai ușor. Fără OTV va fi mai greu să câștigați Sigur că da, sigur că va fi mai greu, pentru că informația va circula mult mai greu. Vă dați seama, o să trebuiască să cadă toate sarcinile vor cădea pe membri. Practic ei trebuie să facă toată propaganda și tot. Așa ieșind la un post de televiziune, vă dați seama că aria e mult mai Ai mare. timp de antenă mai mult? Sigur că da. Știți foarte bine cum se procedează? Deci este logică. Noi n-am participat niciodată la Televiziunea te alegeri, în ajută moment ce nu enorm. ai participat la alegeri, n-ai fost în Parlament, nu ai timp pe alocat de antenă respectiv. Știți foarte bine, nu? Ce să mai... Deci o să fac tot posibilul să ies și la OTV-ul. În momentul în care se va înființa partidul, voi merge acolo cu o delegație de aici, inclusiv cu anumite comentarii. Normal. Mersi mult. Da. Și eu vă mulțumesc din suflet și vă aștept oricând cu plăcere. Vă rog să mai serviți, nu vă grăbiți. Dacă aveți timp, luați loc, mai stăm la o cafea, la o... Aveți? Cum? Părerea mea a fost dată. A fost dată în ziare. Este că... Deci noi am dat... La noi a fost o replică. Deci eu am venit să Dar dau o nu ați avut replică. replica la A noi. fost în adevărul, a fost... Ce ziare mai fost? Și încă 2 ziare. Renașterea de vreo 2 ore. Renașterea și adevărul de seară. Adevărul de seară. Da. Deci noi nu făceam
Deci nu făceam această pledoarie dacă el nu ieșea cu chestiile astea. Ăsta e președintele nostru. Asta e doamna doctor. Și-a dorit ca OTP să aibă un sediu și în orașul nostru. Acesta este convins că membrii Vasile Partidului Capra. Poporului care vor candida în Timiș ar fi câștigat cu siguranță alegerile dacă ar fi existat o redacție OTP în Timișoara. Eu doar îi spun, avem nevoie de sprijin pentru... Uite pe mine, vezi? Asta e. Vom vedea OTP-ul la conferință. Deci, ne veți vedea pe noi la București. Dă-i mai tare. Mai repede. Dar ne veți vedea și OTV-ul. Eu am încercat să înființez OTV-ul în Banat. Trebuie din Liseu. La fel. Că există o hotărâre de guvern care nu mai aprobă înființarea altor televiziuni. Deci noi am avut clădire nouă-nouță, parter, 2 etaje și mansardă, pentru acest post. Am fost la București, am vorbit cu Dan direct. Am vorbit cu cea care se ocupă de afacerile lui și doamna respectivă mi-a spus clar, domnul Caprea, oricând, dacă se schimbă legea, oricând, nicio problemă. Dar deocamdată nu se poate înființa niciun post nou de televiziune cu o hotărâre guvern. Uite, în stânga acolo, mă vezi, nu? de grila de programe. Astfel putem deduce care anumite nemulțumiri legate de ce se difuzează în momentul de față la OTV. Grila de program o făceam eu și o făceam serioasă, deci nu vreau să spun că OTV are grilă serioasă, nu. Dar evitam anumite emisiuni, cum să vă zic eu, din acestea care mulți nu-s de acord cu ele. Aveți una să ne spuneți, Ce? o emisiune care nu Nu, mie nu, eu nu uit la toate. Și dezbatele televizate organizate de Dan Uite, Diaconescu care au adus cel mai aia bun la noi rating pe OTV-ului perete. îl cam supără pe politician. Un exemplu ar fi serialul Elodia. Vă dau un singur exemplu. Aceste seriale cu Elodia. Elodia, deci trebuia lăsată la o parte. În momentul de față, Partidul Poporului are peste 3.000 de membri în județ și activează într-un sediu proprietate privată. Ai văzut? O cantitate Asta e impresionantă tot. de cereale a fost reținută azi noapte de Da. polițiștii Iată, timișeni.